coaie, mai zi o dată. De câte ori te speri tu pe săptămână? De 2 ori, mă. Deci, duminică și miercuri. Lui dedic această fiță pentru Dacian de la Vâlcea, pentru Dacian, om cu bun simț și cu caracter. Toată viața am trăit printre vagabonzi și-am învățat mecheria de la mafioți. Am știut să mă abțin, să vorbesc puțin și din 10 vorbe rele una bună să rețin. Toată viața am trăit printre vagabonzi și-am învățat mecheria de la mafioți. Am știut să mă abțin, să vorbesc puțin și din 10 vorbe rele una bună să rețin. Că-s fraieri cu mine am încercat. Vezi, ai grijă, băga mea. Bombă! Băt! Și mecherie ăla care stă deoparte, deștept e ăla care face faul. Șmecher nu se mai implică, își bate dușmanii cu mâna pe porto. Și mecherie ăla care stă deoparte, deștept e ăla care face faul. Șmecher nu se mai implică, își bate dușmanii cu mâna pe portofel. N-am curaj, dar mi-e bine libertate și șef în oraș. Nu mă dau că sunt bogat sau că am averi. Prin respect și caracter eu am prins putere. Foarte mulți dintre prieteni spun că n-am curaj, dar mi-e bine libertate și șef în oraș. Că-ți dușmanii viața au încercat. Picat. Bravo. Bravo, hai. Să-mi ia pâinea, să-mi dea în cap. E război cu mine, nu ar vrea. Unde? Aud. L-am bătut, veni să mă luați. Bravo, da, vezi că mai... Ia, repede. Ia-mă. Bă, Chiur, unde ești? Urcă. Bătu și ăla, bătu și ăla. Vezi că mai e unul. Unde? Îl faci pe ăla, unde? În polveta. Își bate dușmanii cu mâna pe porto. Șmecherie ăla care stă deoparte, deștept e ăla care face faul. Șmecher nu se mai implică, își bate dușmanii cu mâna pe portofel.